Bună ziua, dragilor! Un nou episod al podcastului Turbo One cu Cătă și de data aceasta vom vorbi un pic despre mașinile din 2025. Mă folosesc de această mașină, care este un hibrid între mașina din 2021 și mașina din 2022, a celor de la McLaren, însă o voi folosi pentru a vă exemplifica anumite lucruri. În 2022, cu un an întârziere, FIA a introdus, au devenit aplicabile noile prevederi ale regulamentului tehnic pentru 2022 și, deodată, aceste mașini creau apăsare aerodinamică mai mult de 70% folosind podeaua mașinii cu acele canale Venturi. Evident, podeaua mașinii noi de obicei nu o vedem, pentru că în afara situației în care se întâmplă un accident și o mașină este ridicată cu macaraua, acea zonă de sub podea ne este oarecum străină. Tocmai de aceea nu știm cum face fiecare mașină în parte apăsarea aerodinamică exact sau ce concept există în interiorul acelei podele. Cu toate acestea vom vorbi despre ce a intenționat FIA să obțină cu această modificare de regulament din 2022, creând apăsarea aerodinamică cu ajutorul podelei. Până în 2022, depășirile erau din ce în ce mai greu de efectuat, deși mașinile aveau acel flaps de res al aripii spate. Pe liniile drepte, în calificări în anumite zone, iar în cursă, dacă mașina din spate era mai aproape de o secundă de mașina din față, putea folosi acest flaps de res, reducând astfel rezistența la înaintare și depășirile erau mai ușoare. Însă, în spatele mașinilor de Formula 1 înainte de 2022, turbulențele aerodinamice erau atât de mari încât mașinile nu se puteau urmări foarte aproape una de cealaltă. Și atunci FIA, după ani de studii și de analize, au venit cu această modificare de regulament și să revină la un ground effect. Ground effect a mai fost în Formula 1, începând cu Lotus 78 și apoi a fost interzis în cele din urmă în 83 pentru că mașinile erau mult prea periculoase. Intervine așadar acest concept de ground effect în Formula 1 în 2022 și se pare că va fi din nou interzis la final de 2025. Acum, mașinile cu ground effect sunt foarte sensibile și foarte greu de setat și să încercăm să exemplificăm pe acest model câteva din probleme. În primul rând, atunci când 70% din apăsarea aerodinamică este dată de această podea, podeaua trebuie să fie la o înălțime foarte mică față de asfalt și să-și păstreze acea înălțime pe durata unui tur, lucru care este foarte, foarte greu de obținut. De ce? Atunci când mașinile frânează, în mod evident, se modifică distanța față de asfalt. Scade în partea frontală a podelei și crește în partea din spate. În mod echivalent, atunci când mașinile accelerează, scade distanța podelei față de asfalt în partea din spate și crește în partea frontală. Din acest comportament al podelei rezultă o apăsare aerodinamică ineficientă sau foarte greu de prevăzut. Tocmai de aceea, mașinile din această eră 2022-2025 au un comportament subvirator pe virajele lente, pentru că pe virajele lente, evident, podeaua nu funcționează și mașina are probleme în a face rotația. De asemenea, există un comportament supravirator pe virajele foarte rapide. De ce? Pentru că pe măsură ce viteza crește, aripa față devine din ce în ce mai eficientă, nimic nu face ca eficiența pe spate să crească și atunci spatele devine prea ușor și scade aderența pe puntea spate și există acea supravirare. De asemenea, aceste mașini, în încercarea echipelor de a păstra distanța cât mai constantă a podelei față de asfalt, au avut în 2022 acel comportament de bouncing. Pe măsură ce viteza creștea, mașina era apăsată mai mult spre asfalt. Și atunci, distanța dintre podea și asfalt devenea în unele cazuri inexistentă. Atunci când podeaua se lipea de asfalt, evident că podeaua înceta să mai genereze apăsare aerodinamică. Și atunci, mașina se ridica. Iarăși podeaua revenea la o distanță eficientă față de asfalt și iarăși începea să
tragă mașina spre asfalt și iarăși dispărea apăsarea aerodinamică. În 2022, toate mașinile, fără excepție, unele mai mult, unele mai puțin, aveau pe liniile drepte atunci când creștea viteza, aveau acel comportament de bouncing care era atât de pronunțat încât unii piloți, să spunem cei de la Mercedes, aveau probleme la final de cursă pentru că aveau dureri foarte mari la nivelul spatelui. Și atunci, echipele au încercat să combată acest fenomen de bouncing, de purposing, prin rigidizarea suspensiilor atât față cât și spate. Însă, atunci când o suspensie este foarte rigidă, se întâmplă anumite fenomene. Tracțiunea la ieșirea din viraje este din ce în ce mai rea. În mod absolut echivalent, mașina își crește comportamentul subvirator pentru că se împiedică această evoluție normală a mașinii pe frânările pentru viraje. Ca un răspuns la toate acestea, cei de la Red Bull inițial, dar au fost apoi copiați de toate celelalte echipele, ba chiar unele au dus sistemul într-o extremă, au venit cu modificări asupra brațelor suspensiei față și spate pentru a avea un comportament anti-dive. Dive înseamnă atunci când mașina frânează pentru un viraj, botul mașinii se apropie de asfalt. Da, asta însă afectează comportamentul aerodinamic al podelei. Și, în același timp, să combată efectul de scot. Scot este la ieșirile din viraj atunci când pilotul accelerează, spatele mașinii coboară. Și cele două setup-uri de suspensie față și spate s-au numit anti-dive și anti-squat. O echipă a dus acest sistem la extremă. Este vorba de McLaren, în special în 2025. Iar acest comportament anti-dive și anti-squat este dat de prinderile suspensiei pe șasiu. Pentru un comportament anti-dive, prinderea din spatele brațului superior este cât mai jos posibil, în mod echivalent. Pentru un comportament anti-squat, prinderea din față a suspensiei posterioare trebuie să fie de asemenea cât mai jos posibilă. În mod normal, în alte formule, în Formula 2, în Formula 3, aceste prinderi față-spate sunt absolut paralele cu asfaltul, lucru pe care nu-l mai întâlnim în Formula 1. Însă, McLaren a dus conceptul atât de departe încât pot spune chiar că mașina nu prea mai are suspensie, pentru că pe frânări acest comportament de dive al mașinii McLaren este în întregime anulat. Cum este anulat? Este anulat prin faptul că dispunerea prinderilor pe șasiu ale mașinii McLaren face ca toate acele forțe de torsiune să se transmită către șasiul însăși al mașinii și nu către suspensie. Însă, de aici a intervenit acea plângere a lui Norris. Vă aduceți aminte? Norris în 2025 a spus că mașina sa pare să fie amorțită de partea frontală. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că neavând niciun fel de mișcare de dive pe zona de frânare, transmite foarte puține informații pilotului, iar pilotul trebuie să meargă în funcție de aderența pe care a cunoscut, pe care a văzut-o cu un viraj anterior sau pe acel viraj, dar cu un tur înainte. Iar Piastri s-a adaptat mai bine la acest comportament al mașinii, în timp ce Norris a solicitat modificări care au și apărut pe mașina lui Norris începând cu etapa din Canada și pare să fie motivul pentru care Norris a câștigat și în Austria, dar și în Silverstone. Bine, în Silverstone a făcut Piastri o greșeală sub safety car și a primit o penalizare de 10 secunde. Brațele suspensiei față, dar și a suspensiei spate, sunt extraordinar de importante pentru că, dincolo de funcția mecanică, brațele față au o funcție aerodinamică și aici McLaren iarăși a dus lucrurile la extrem. În 2024 a mutat brațul ce pleacă din caseta de direcție până la fuzeta roții, din fața fuzetei către spatele fuzetei. De ce a făcut acest lucru? Pentru că atât brațul inferior al suspensiei, cât și brațul de direcție creează în esență o aripă care este foarte aproape de zona de intrare a aerului sub podea. În 2025 au dus lucrurile și mai departe, pentru că odată cu mutarea casetei de direcție un pic mai în spate, brațul de direcție în 2025 pleacă din șasiu și se conectează în fața fuzetei. De ce au făcut acest lucru? Pentru că au îmbunătățit în esență aripa aceea creată din partea posterioară a brațului inferior și tirantul de direcție sau bielea de direcție. Pentru că 70% din apăsarea aerodinamică este creată de podea,
aerul care intră sub această podea trebuie să aibă o anumită calitate din punct de vedere aerodinamic. Iar ceea ce se află în fața podelei, fie că vorbim de aripa, fața mașinii, fie că vorbim de brațele suspensiei, aceste elemente ajută la îmbunătățirea calității aerodinamice a aerului ce intră sub podea. În această zonă a suspensiei față, McLaren este de neegalat. De ce? Pentru că orice astfel de modificare trebuie să se facă cu reomologarea șasiului. Ori această activitate este și foarte scumpă în această perioadă de budget cap. Lucrurile sunt imposibile de efectuat fără un cost relevant. De asemenea, toate echipele se concentrează pentru pregătirea mașinii din 2026, iar o astfel de modificare făcută în timpul sezonului este spre imposibil. Am văzut câte luni le-au fost necesare celor de la Ferrari să modifice suspensia spate și chiar dacă se întâmplă în 2025, când focusul este pentru 2026, chiar dacă vorbim de un budget cap, Ferrari s-a simțit obligată să modifice suspensia spate pentru că altfel erau pe nicăieri. În ceea ce privește podeaua, vorbim despre podea, avem o zonă de admisie a aerului și o zonă de extracție a aerului în acel extractor sau difuzor, cum mai este cunoscut. Însă nu tot aerul care intră sub podea prin partea frontală este benefic pentru aerodinamică și o parte din el este expulzat de sub podea în această zonă a sidepodurilor și se creează niște mini-difuzoare. În special în condiții de ploaie vedem foarte bine cum aerul iese prin acele mini-difuzoare de pe laterala podelei și creează apăsare aerodinamică, creează un centru de presiune acolo unde inginerii și-l doresc. După ce o parte din aer este expulzat de sub podea, el este trimis în afara mașinii prin acel comportament de outwash. De ce? Înainte de 2021, toate echipele se străduiau ca fiecare element aerodinamic, începând cu botul mașinii, nu numai să creeze apăsare aerodinamică, dar și să îndepărteze aerul din părțile din spate ale mașinii pentru a controla rezistența la înaintare. Iar ceea ce face podeaua prin acele mini-difuzoare face exact acest lucru. Îndepărtează aerul turbulent creat de roțile față, îl îndepărtează de mașină, iar spatele mașinii devine, din punct de vedere aerodinamic, mult mai previzibil. Apoi, în spatele acelor mini-difuzoare mai avem o bucată de podea până la final. Pe vremuri, până în 1983, o podea cu canale Venturi funcționa numai dacă erai în măsură să păstrezi aerul sub podea și să nu scape aici în exterior. Și pe vremuri, soluția găsită a fost aceea de a crea anumite fuste, se numeau. Erau bucăți de caroserie care stăteau pe niște arcuri și care totdeauna se frecau de suprafața de rulare, de asfalt. Astfel, inginerii păstrau aerul în interiorul podelei și îl puteau folosi cu adevărat scop aerodinamic. În era modernă a acestui ground effect, aerul este păstrat în interiorul podelei sau sub podea, dar cu ajutorul altui aer, pentru că în fața mașinii avem anumiți pereți verticali, iar acești pereți verticali creează turbulențe controlate, vortices se mai numesc, iar acele turbulențe călătoresc pe lungimea podelei și creează ca un fel de izolare între aerul de sub podea și exterior, împiedicând aerul de sub podea să iasă necontrolat și să scadă apăsarea aerodinamică generată de podea. Spatele mașinii este și el foarte, foarte important și am văzut, practic, pionierii regulamentului tehnic actual, cei de la Red Bull, încă din 2022, au creat ceea ce se numește un undercut foarte, foarte mare al acestor sidepods. Aceste zone ale mașinii se numesc sidepods. Iar ei au creat o zonă de undercut, adică o zonă concavă, foarte, foarte pronunțată, astfel încât aerul să călătorească cât mai curat posibil din punct de vedere aerodinamic, aici în zona suspensiei spate, în zona extractorului, în zona ceea ce se numește beam wings și a aripii spate. Pentru că acea apăsare aerodinamică nu este creată numai de aerul ce călătorește pe sub podea, dar și de calitatea aerodinamică a aerului ce trece peste podea, peste beam wing și pe deasupra extractorului.
Acel undercut a fost copiat de absolut toate mașinile de pe grilă în anii ce au urmat și n-a fost singura soluție copiată de toți. Acele admisii de aer foarte, foarte mici și foarte sus ale mașinii Red Bull a fost copiată de toate mașinile de pe grilă. În 2026 se pare că se renunță la astfel de podele cu canale Venturi, pentru că mașinile sunt foarte greu de setat, sunt foarte sensibile la schimbări de înălțimea podelei care se întâmplă pe frânare, pe accelerare, pe viraj și de asemenea foarte sensibile la vântul din lateral. Atunci când mașinile sunt dezvoltate în tunelul aerodinamic conține aer ce călătorește doar dinspre fața mașinii spre spatele mașinii. Însă, mașina se află în astfel de situații doar pe liniile drepte. De cele mai multe ori mașinile se află pe viraje și atunci aerul nu călătorește absolut paralel cu zona longitudinală a mașinii, ci vorbim de crosswinds. Da? Aerul călătorește, când mașina este pe viraj, un pic dintr-o parte și atunci și aerodinamica mașinii trebuie dezvoltată astfel încât zona care este supusă aerului să controleze foarte bine acel aer, dar zona din partea opusă a aerului, atunci dacă mașina este pe un viraj de dreapta, atunci aerul călătorește dinspre dreapta. Însă toată această zonă a mașinii împiedică aerul să ajungă în zone foarte sensibile ale aerodinamicii mașinii. Tocmai de aceea astfel de mașini sunt sensibile la vânt lateral. Iar FIA dorește să simplifice mașinile, să le facă mai ușor de dus, mai ușor de setat și puțin mai previzibile. Revine așadar în Formula 1 podeaua plată. Avantajul pentru noi este că suprafața exterioară sau superioară a mașinii devine mult mai importantă în a genera apăsare aerodinamică și eficiența aerodinamică și atunci va fi mult mai ușor pentru noi să observăm filozofiile diferite din punct de vedere aerodinamic, dar și modificările pe care echipele le vor face de la o cursă la alta sau de la un sezon la altul. Aripile față și spate vor deveni mult mai importante pentru că în această eră 2022-2025 cam 10% din apăsarea aerodinamică este generată de aripi. Fără îndoială, în 2026 sunt și alte modificări despre care vom vorbi în lunile următoare, pentru că DRS-ul, așa cum îl știm, va dispărea și va fi înlocuit atât de o aripă spate care își va schimba gradul de incidență, dar și de o aripă față care, în mod echivalent, odată cu aripa spate, își va schimba și ea gradul de incidență. Ar mai fi de spus că în acest regulament tehnic 2022-2025 s-au modificat și alte lucruri și dacă ne uităm la roțile mașinii de Formula 1 în această perioadă, vedem că ele diferă foarte mult de cele de dinainte de 2022 și anume au aceste capace. Rolul acestor capaci este de a împiedica echipele să construiască mașini care, din punct de vedere aerodinamic, creează efecte de outwash, adică să îndepărteze aerul cât de devreme pot de spatele mașinii și în exterior. În trecut, echipe ca Ferrari, McLaren, Mercedes foloseau acea jantă deschisă a roții să evacueze pe acolo aerul de răcire a frânelor. Pentru răcirea frânelor, aerul intra în acele guri de admisie, trecea prin zona frânelor și apoi era expulzat în exterior. Această expulzare a aerului în exterior, atât în față cât și în spate, crea turbulențe aerodinamice în spatele mașinii pe care FIA a încercat să le elimine. Și pentru a preveni că vreo echipă generează un sistem astfel încât să evacueze aer prin jantă sau prin axul fuzetei, au apărut aceste capace ce sunt obligatorii pentru toate mașinile de Formula 1. Odată cu apariția acestor capace, aerul ce este folosit pentru răcirea frânelor, el intră în zona frânelor prin acele guri de admisie, este folosit la răcirea frânelor și apoi este expulzat în spatele roții, dar tot în interior. Evident, din punct de vedere aerodinamic, acest aer ce a răcit frânele și acum este expulzat are o componentă benefică, poate fi folosit pentru ceea ce se întâmplă în spatele mașinii și de ce nu poate fi folosit pentru a fi expulzat în exteriorul mașinii. Astfel de principii se întâmplă și în față și în spate și am văzut toate echipele din 2022 până în 2025 efectuând foarte, foarte multe modificări în această zonă de răcire a frânelor. Chiar și la ultima cursă s-a întâmplat cu cei de la Red Bull.
Și exact aici este zona aceea în care McLaren excelează în 2025. Dar nu pentru că au avut un moment de Evrica, ci pentru că în 2022, la testele de dinaintea sezonului, au ieșit pe circuit și și-au dat seama că au momente de supraîncălzire a frânelor atât de mari încât nu prea au reușit multe tururi. Dar acea problemă i-a ajutat să vină și să construiască un sistem extraordinar de eficient de răcire a frânelor. O consecință a fost că acea căldură generată de frâne nu mai face tranziția către pneu și nu supraîncălzește pneul. Și această zonă de răcire a frânelor pare să fie cea mai eficientă pe mașina McLaren și pare să fie poate cel mai important element care îi ajută pe cei de la McLaren să păstreze pneurile în temperatura optimă de lucru pentru toată durata unui stint. Evident, în această perioadă sunt și zone care nu sunt identice sau nu folosesc aceeași filozofie pe mașinile de pe grilă. Și unul din exemple este chiar acest bot al mașinii. Nu este foarte relevant pentru că, vă spuneam, acest model este cumva un crossover dintre mașina din 2021 și mașina din 2022. Însă, botul mașinii este abordat diferit. Chiar uneori și în interiorul aceleiași echipe. De exemplu, Red Bull a plecat în sezonul 2025 cu botul mașinii și se conecta de chiar primul element al aripii față. Apoi, când și-au dat seama că mașina nu este tocmai ceea ce trebuie din punct de vedere al stabilității aerodinamice, au început să testeze. Și în ultima versiune, cea din Spa-Francorchamps, botul mașinii Red Bull este conectat la cel de-al doilea element al aripii față, ba mai mult, nu mai are așa o suprafață cu adevărat rotundă, pare mai degrabă un pătrat în zona frontală. Sunt și alte zone ale mașinii ce nu seamănă de la o mașină la alta. De exemplu, răcirile sau zonele de evacuare a aerului cald din compartimentul motor și mă refer în special aici la ceea ce se numește cannon. Da? Abordările sunt foarte diferite, unele sunt pătrate, unele sunt ovale, unele sunt mai mici, unele sunt mai mari, în funcție de necesitățile de răcire ale fiecărui motor în parte și în funcție de capacitatea tehnică a fiecărei mașini să răcească componentele motorului. Este foarte important de spus că aerodinamica exterioară a mașinii este importantă, însă la fel de importantă este și aerodinamica interioară a mașinii, pentru că între această caroserie a mașinii și compartimentul motorului mai avem, să-i spunem, o caroserie interioară și printre cele două caroserii aerul circulă și răcește diferite componente, diferite radiatoare. Ei bine, dacă fluxul de aer interior nu este gestionat corespunzător, se creează o presiune în fața zonei de admisie, care evident apoi afectează aerodinamica pe toată lungimea mașinii. Mai mult, nici nu va răci așa cum trebuie cu diversele componente ale acestui power unit. Este o zonă care ne este ascunsă ochilor. Din când în când, așa cum s-a întâmplat, de exemplu, în Canada, cu mașina lui Albon, atunci când această caroserie exterioară a explodat, pentru că presiunea era mult prea mare, pentru că nu era gestionată corect, abia atunci, în astfel de momente, deci foarte, foarte rar, vedem ce se află cu adevărat sub această caroserie exterioară. Însă, ce este foarte important de spus este că în tunelul aerodinamic, timpul folosit de echipe pentru a îmbunătăți gestiunea răcirii motorului nu este scăzut din timpul de tunel aerodinamic alocat fiecărei echipe sau fiecărei mașini în funcție de clasamentul anterior. Așadar, în această zonă a răcirii, echipele pot dezvolta mașinile în 2025 fără să îi se consume din acel buget de tunel aerodinamic. Lucrurile sunt foarte complicate și adesea greu de explicat, dar sper eu că folosind acest model de mașină de Formula 1 îmi este mai ușor să explic și vouă mai ușor să înțelegeți de ce mașinile din această generație sunt atât de sensibile. Dragi prieteni, sper că v-a plăcut această abordare în care discutăm despre aerodinamica unei mașini de Formula 1. Vă rog în comentarii să-mi spuneți despre ce anume doriți să vorbim în următoarele episoade, focusându-ne pe un anumit element aerodinamic. Până data viitoare, fiți cu minte și cu minți.